Și un lucru foarte important și v-aș ruga din tot sufletul să dați share masiv acestui vlog. Salutare micuților! Ce faceți? Cum sunteți? Băi fraților, luați-vă un popcorn, luați-vă un suc, luați-vă ceva de mâncare pentru că avem o groază de chestii de vorbit și o să dureze ceva timp, așa că dacă vreți să aflați noile update-uri despre viața mea, vă invit, faceți aceste lucruri pe care v-am spus și hai să dăm drumul la episod. În primul rând, mi-a revenit vocea și am rămas mut, avem niște son de ordinare de unică folosință. V-am spus că avem foarte multe lucruri de vorbit, dar vreau să le luăm pe toate pe rând. Când am făcut aerodinamica, mă așteptam ca acel doctor să-mi găsească o rezervare. Dar când mi-a zis că fizica mea este paralizată, pur și simplu am făcut un șoc cu ultimele puteri să îi mulțumesc că m-a controlat și i-am zis la revedere și după aia de la ora 11 până a doua sau nu știu, a treia zi sau nu mai știu, că n-am mai vorbit, de asta am pus-o pe mamă să vorbească pentru că am avut un șoc când am auzit că fizica mea este paralizată. Ieri, adică luni, mi-am scos sonda și eu eram speriat pentru că acel doctor mi-a spus, băi, o să urinezi prima oară, dar după aia o să te blochezi iar. Așa mi arată mie pe monitor, pe tehnologie. Și m-am speriat. Ieri când m-am dus la spital, m-am scos sonda și pe drum eram speriat. Băi, ce să fac? Mi-am scos sonda și nu am sonde de unică folosință, dar abia mâine mă duc la spital să îmi dea o echipă de autosondaj, pentru că există echipe care au o firmă de sonde de unică folosință și ei puteau să vină tocmai astăzi, adică marți. Și eu trebuie să stau sândă o zi și am stat o zi fără sundă. Până norocul meu am urinat, am măsurim groaznice. Bun, astăzi când m-am dus la spital, a venit doctorul, mi-a făcut o scurtă prezentare a acestei sonde de unică folosință. Pur și simplu apeși în cap aici, dar nu s-a pus și se lubrifiază singur, adică singur se dă cu gel ca să nu ai dureri pe uretră când bați chestia asta. Am înțeles că una de asta, dacă n-ar fi decontate de cosa de asigurare, ar fi 250 de lei. Adică 2 milioane jumate în bani vechi și undeva pe la 50 de euro una de asta. 50 de euro una de asta, 2 milioane jumate. Avem asigurate pe lună 120 de bucăți. Acum fac foarte repede. Eu cred că am o infecție urinară, fraților, pentru că azi dimineață când am fost la spital, pur și simplu nu puteam să mă stau în picioare. Mă usura de muream, mă usura burta, mă usura penisul, mă usura vezica. Mă usura tot, am venit să mă întind la spital pe jos, nu mai puteam de durere. Am venit la acasă, am stat puțin în pat, nu mi-a trecut. Mă duceam la toaletă, urinam câte un jet. Pentru că n-aveam urină, dar simțeam că vine foarte tare. Mă usura din ce în ce mereu, am urinat de câteva ore așa. Usul mea a mai trecut pe parcursul zilei, dar ultima dată eram la calculator, păi și m-a lovit dintr-o dată. N-am ajuns la baie.
știți ce este baia mea? Că am făcut un video când m-am mutat aici și v-am arătat apartamentul. Baia este fix lângă studioul meu. Deci n-am apucat să mă pun pe video. Am făcut pe mine, m-am pișat pe mine efectiv. N-am putut să o controlez. Nu știu, o fi de la infecția urinară, habar n-am, dar efectiv am făcut pe mine. Și am chemat-o pe mama, i-am zis că îmi pare rău, am zis să ai mă liniști, nu e vina ta. Acum, dacă ești să mă întreb pe mine, este mai bine așa, decât să nu poți să faci pipi. Că este foarte, foarte, foarte nasol. Probabil vă întrebați dacă acum pot să fac pipi. De ce mai am sunt de urinare de unica folosință? Când a stat sunt de urinare acolo, ne-au pus niște reziduri pe vezică, pe uretră, cred că pe uretră sau doar pe vezică sau nu știu, că nu sunt doctor, și câteodată mai rămâne, nu știu neapărat dacă sunt cheaguri de sânge, sunt niște chestii de pus sânge, never mind. Și alea ies doar cu sonda. Și este posibil ca de la acele chestii să mă usure, dar mă usură foarte, foarte rău. Trebuie să-mi fac autosondaj cu această chestie dimineața și seara. Adică o dată dimineața, o dată seara, că să se curețe vezica, să se curețe uretra, să se curețe tot, să dispară toate rezidurile. Eu sper să nu mai am probleme, dar în sfârșit acum mă pot duce și eu, nu știu, în oraș. Poate încep și eu să-mi plec în vacanțe, mă duc și eu la munte, mă duc și eu la mare, văd și eu, nu știu, văd și eu țara, plec cu ai mei. Până acum nu plecam cu camera frică că nu pot să fac. Sondele astea de unică folosință și că nu pot să fac, te mai autosondezi acasă sau unde o fi. Adică chestiile astea le iau cu mine. Oriunde mă duc, la kinetoterapie, la, nu știu, în oraș la mor, în vacanță, oriunde trebuie să am sonde de unică folosință, pentru că nu știu niciodată când mă voi bloca. Sau poate nu mă blochez niciodată. Poate a fost doar un capitol din viața mea. Nimeni nu mă garantează asta. Și legat de kinetoterapie, cred că de mâine o să mă duc și o să-mi încep și eu de mâine kinetoterapia, să vedem cum sunt cu fizica, că dacă în continuare nu pot să țin și fac pe mine, ceva dacă mă apucă în RATB sau la sală. Bine, la sală zici că fac urgent până la toaletă, dar dacă aici în 2 metri n-am putut să țin și am făcut efectiv pe mine. Și un lucru foarte important, și v-aș ruga din tot sufletul să dați share masiv acestui vlog. Dacă mă sunt persoane cu dizabilități, cu probleme de retenție urinară, care nu pot să urineze, care au fizică neurogenă. Vreau să știți că nu trebuie să țineți sonda atât timp. Cum am ținut-o eu cu mici pauze, de la sfârșitul lui ianuarie până la începutul lui iunie. Să nu țineți atât, pentru că paralizează vezica. Pur și simplu nu mai știe să urineze singură și va avea nevoie de ajutor. Nu știu, eu cred că am avut noroc, eu cred că m-a protejat Dumnezeu, dar dacă aveți probleme de genul, optați pentru autosondaj. Așa îți poate reveni vezica la normal în cel mai scurt timp posibil
și nu te mai chinui cu sonda urinară. Sonda urinară este pentru operații, pentru oameni în vârstă care nu mai pot urina din cauza, nu știu, poate, nu știu, că i s-a adus mușchi, că așa mai departe, dar noi că avem fizica neurogenă, este un alt tip de mușchi, un alt tip de, că nu este, mă rog, ca să înțelegi, este un alt tip de boală, ca să zic așa. Și pentru noi, cum fizica neurogenă, ne trebuie autosondaj să dăm un impuls fizicii urinare să știe ce trebuie făcut. Adică eu să zicem că, Doamne ferește, da, mâine mă blochez din nou. Bag un autosondaj și după aia mă deblochez. Nu-ți trebuie sonda urinară dacă ai fizică neurogenă. Pentru că nu rezolvi nimic. Mai tare rău îți faci. Când încep cu live-urile, bă, bună întrebare. Cred că încep de vineri, pentru că, de fapt, de vineri 100% încep cu live-urile, pentru că acum încă mai am răbdare, nu vreau să stau așa foarte mult pe scaun, încă trebuie să mai merg, încă trebuie să mai învăț de lucruri, că nu știu dacă fac pe mine pe live sau dacă nu pot să fac, trebuie să fac autosondaj, după aceea trebuie să stai după mine și așa mai departe. Deci de vineri o să începem din nou cu live-urile, așa că dacă vreți să mă susțineți, o puteți face vineri cu un like de la ora 8 și o să ne jucăm Forza Horizon 6. În sfârșit, o să ne jucăm și noi. O să văd și în live. Doamne ajută! Cam atât a vrut să vă prind. Atât a fost antrenus și eu m-am dus să beau un ceai și mă duc la toaletă să nu mă apiși iară pe mine. Mă pup! Ceau!